Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars. Scuzați-mă că n-am mai postat de mult. N-am avut când. Astăzi ne vom juca Brawl Stars aici. Am făcut și job, mi vedeți. Mi-a luat cam ceva din ultima postare, cred că am avut vreo 6150, 6300, dar înainte de acestea nu uitați să dați un like și un subscribe. Și azi încercăm în acest episod să facem măcar 7200. Da, și cu noul update care vine, eu sincer îl aștept foarte mult. Acum ne vom uita. Da, deci da, nu acum. Și haideți să ne uităm. Am auzit că se bagă doi brawleri. De aștept. Deci poți câștiga diferite chestii ciudate în chesturi. Cum era Dynamite-ul acela. Da, și cu Brawler Jackie, care se spune că va fi super rară. Deci super rară va fi, pentru că celelalte sunt rare, sunt 4, epice, 5 și la ei sunt 4. Nu, la ei sunt 4, dar și trebuie să vină 5. Cred că o să mai bage și o legendară. Dar sunt curios că va fi și roboțelul acela, vei câștiga la trofee. Deci pe Daryl îl face și așa și îi dă și un skin de Brawl. Așa, colegi MZ, n-am pe MZ. PSG Shelly. Da. Deci ne dă încă un challenge de asta pentru a câștiga pe PSG Shelly. Păi da, pentru că ați mai auzit și voi de acest update, haideți să ieșim și să intrăm pe Brawl. Eram deja pe solo sau cred că nu. Ce să jucăm noi? Mi-au picat deci 2 brawleri. Am făcut și eu 7 chesturi dată și când deschid șoc, pentru că nu le aveam pe Rico, pică Rico. Încă nu fac ca de bun, încă îmi pică o carte. Și am mai făcut duminică. Duminica trecută, parcă. Stăteam așa bine pe Brawl Stars. Și fac un show și îmi pică direct, adică, da, nu știu. Haideți să dăm și un match. Să luăm acest chest. Încă un hit. Ce face Shelly ăsta? Side rank. Are 3600 viață, îmi dau seama. Care power 1. Da, nu știu ce se întâmplase. Dar nu contează chestia asta. Pentru cei care nu știți
Cum să aflați că un brawler are star power? Are o stea de Brawl Stars acolo jos. Uitați cum e aici. Deci facem timp cu ăsta. Cum atâta? Deci acum voi opri. Ce? Stai să-mi opresc ăsta. Trebuia să închid ușa. Dar acum sunt în meci. Păi ce se joacă ăștia cu mine? Nu știu ce să zic de tine, Poco, dar îmi pare rău. Băi, ce se joacă cu mine? Unde, băi? Se joacă cu mine. Păi, cam atât a fost și cu acest episod. Îmi pare rău că nu am filmat chiar mult, au fost 6 minute. Ne-am uitat și noi la noul update. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Doga Corsar. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!